imunitate. Cred că ar trebui să încerci să cotizezi tu la mine. Bine, asta dacă vrei să mai fii șef, după ce o să fii eu președinte. Apropo. Da. Băi, Iona. Șeful, v-am strâns toate culendele, ăsta v-a făcut băgăjelul și puteți să plecați liniștit. Geanta e cadou de la noi, bre. Mersi, bă, băieța, nu mai plec. Ce? Că m-am gândit mai temeinic și luxul nu dă bine la bugetar. Ca să nu mai zic că sunt fost auroman, de unde să mă fi îmbogățit așa peste noapte? Doar dacă făceam ceva legal, nu? Ia zic, te spun. Trebuie să facem o verificare completă să vedem dacă dau la de terapia sau nu. Ce vezi? Pe ce credeai că glumesc? Apus să te păs, cum o să te obișnuiești tu noaptea răsparea când o să dormi pe un bancă. Pe bancă, pe parc. Pe bancă, pe parc. Păi nu, o să ne puneți adevăratele și o să mai pe coșniță, să știi. Hai mă, să-mi bat picioarele mi s-au lipit buzele. M-au chemat la vila de protocol, dar la sediu sunt microfoane. Da, e de bine asta. Că altfel nu țin la discreție. M-au sunat să mă duc la vila de protocol. Nu mai râde așa că mă enervez că nu uite așa. Sunt bucuros.